halfway across the world heard it. And God heard it and put it in someone's heart to help them. Am citit versul acesta pentru că pentru mine versul acesta reprezenta ceea ce au făcut ei. Ei au cerut la Dumnezeu și în partea cealaltă a pământului a deschis Dumnezeu la cineva inima ca să Gloria Domnului. Aleluia. We don't know, we didn't realize the impact we could have by just answering somebody's prayer or wish. N-am realizat noi niciodată ce impact putem avea doar prin a asculta la rugăciunea unui dorință. For this church, it was in the dedication, you know, Brother Boaz said a couple words, and the church to them is more than a church. It's a safe place. It's a place where they can come with anything, any problems, for shelter, for hope, for help. Pentru acești oameni, biserica este mai mult decât o biserică, localul acela. Este un local în care ei se simt în siguranță, unde pot să vină să se simtă în siguranță. We also visited Brother Boaz's house, which is also attached to the orphanage. Am vizitat și casa fratelui Boaz, care e atașată de orfelinat. And I'm glad I have this opportunity to talk about it while he's not here. Și mă bucur că am oportunitatea asta să vorbesc despre lucrul acesta atâta timp cât el nu e aici. I truly believe he would give his last drop of blood for those kids. Cred din toată inima că el și-ar da ultima picătură de sânge pentru copiii. You could see that the way he lives and the house he has, that he gives everything to God and these kids also. Poți să vezi că felul în care trăiește el și casa care are el, că tot ce are pentru copiii aceștia și pentru Dumnezeu. And these kids are happy to have him, even though we consider that they still live in extreme poverty. Și copiii aceștia sunt foarte bucuroși să-l aibă, cu toate că din perspectiva noastră, noi vedem că copiii trăiesc într-o sărăcie foarte adâncă. And his own children also support him greatly in his mission and help out the children. Și copiii fratelui Boaz îl ajută foarte mult în această misiune de a ajuta copiii orfani. So he lives on one side of the street with the girls' orphanage because the boys and girls have to be separated by law. Deci el stă într-o parte a străzii cu orfelinatul fetelor, pentru că prin lege partea fetelor trebuie să fie separată de partea băieților orfelinatului. So there's really no divide. He lives with 70-some children. They eat together, they pray together, they live together. Deci nu este nicio împărțire. El trăiește cu 70 și ceva de copii. Mănâncă împreună, trăiesc împreună, se roagă împreună. The only difference is the entrance to his part of the house just has a curtain. Singura diferență este că intrarea la partea lui de casă are doar o perdea. Yeah, he has no front door. It's just a curtain. I mean, a camel could walk through there. Nu are ușă în fața casei, are doar o perdea. O cămilă poate să intre înăuntru. But we truly felt the peace in there. The town, all of India is so chaotic, but once you enter that courtyard, it's like a different world. Am simțit o pace acolo. Întreaga Indie, pe unde am fost, e atât de haotică. Dar când am intrat acolo în casa lui, am simțit o pace. Parcă era altă lume. So I thank God for having the opportunity for this experience, to see this. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că am avut această oportunitate pentru această experiență, să văd lucrurile astea. We are preoccupied with a lot of stuff here in our lives. Suntem preocupați cu atât de multe lucruri în viața noastră aici. Over there, they're preoccupied how they're going to live day to day. Ei sunt preocupați numai cu cum o să trăiască de la zi la zi. How am I going to get that next piece of bread or rice? Cum o să primesc sau cum o să găsesc următoarea bucată de pâine sau de orez? How am I going to protect myself from all these evil demon spirits and gods that they have on the outside world? Cum o să mă protejez de acești Dumnezei rei sau spiritele care sunt în jurul meu?
We heard about this non-stop, how people were so afraid and scared about all these evil gods that majority of Indians worship. Am auzit non-stop cum oamenii aveau o frică de acești Dumnezei și de aceste spirite care există în India, care oamenii din India îi slujesc. So we have no way of obviously knowing that type of fear, that type of life. But here, everything's so open, but perhaps our faith is not as close to God. Aici nu avem această experiență de a ne fi frică. Aici toate lucrurile sunt deschise, dar comparativ, experiența noastră și apropierea noastră de Dumnezeu e diferită. And the one thought I was left in my mind after visiting India was, how am I going to stand in front of God and say, I was your son, I was a Christian, I was a good person, I deserve to go to heaven, where people fight for their faith and belief in a place like India. Unul dintre lucrurile care mi-a rămas în minte, când o să stau în fața lui Dumnezeu, cum o să stau în fața lui Dumnezeu și să spun că am fost servitorul tău, am fost copilul tău, când vezi oamenii cum se luptă zi de zi pentru credință. I was the biggest sinner amongst them. Am fost cel mai mare păcătos dintre toți. But hopefully with God's mila, His, how do you say mila? Mercy, I can dedicate more of my life towards Him, or all of it. Dar prin mila lui Dumnezeu vreau ca să-mi dedic mai mult din viața mea pentru El, chiar toată. My family and my future children, I want them to see this type of life that people have in places like India. Pentru familia mea și pentru copiii mei în viitor, aș vrea să vadă astfel de viață care au acești oameni în India. And only God can put in everyone's heart to do more for, like it says in the Bible, to help out the poor. Și numai Dumnezeu poate să pună în inima oamenilor mai mult ca să ajute, cum spune în cuvântul lui Dumnezeu, să ajute pe săraci. I just want to end on another note. Vreau să termin pe o notă diferită. Maybe you guys are looking at me and seeing what I'm wearing, Poate vă uitați la mine și vedeți cum sunt îmbrăcat and Sam as well. și pe Samuel la fel. This is their formal attire in India. Aceasta este îmbrăcămintea formală a lor în India. When people go out or go to church or a wedding, this is what they wear. Când oamenii merg la biserică sau ies afară sau merg la o nuntă, așa se îmbracă. I saw many people that had absolutely no shoes, but they dressed like this. Am văzut mulți oameni care nu aveau papuci în picioare, dar erau îmbrăcați așa. And Brother Boaz was thrilled that we wanted to dress like this. Și fratele Boaz a fost foarte bucuros că n-am vrut și noi să ne îmbrăcăm așa. So may God help us in our future and everything we try to do for Him, for maybe Brother Boaz, and for His work. Amen. Dumnezeu să ne ajute în viitor pentru tot ceea ce vom face pentru El, pentru fratele Boaz și pentru lucrarea aceasta. Amin. Amin. Amin.